Salutare și bine ați venit la episodul numărul 2 din First Touch Soccer 2015. Avem meciul cu Getafe de data trecută în Europa League. Să facem primul 11. Mai întâi să-i dăm contract la Vorm, pentru că logic inegalabilul Loris, nu știu de ce nu-l mai am la echipă. Să scrieți în comentarii dacă știți. Și vreau să fac o promovare la doi colegi de la mine din clasă care au și canal de YouTube și fac niște super videoclipuri. Unul este X mic, X mare, Sorin X. Nu, stop, am greșit. Unul este Radu Sas. Altul este X mic, X mare, Sorin, X mic, X, nu, stai că mă încurc să mă uit. X mic, X mare, Sorin, X mare, X mic, spațiu, 2016. Și o să mai fac promovări, dar nu acum, ci în viitorul apropiat. În viitorul foarte apropiat. Ok. Să jucăm, să simulăm de fapt meciul cu Getafe în care batem 3-1 și este Botoșani, echipă română Botoșani în Europa League. Azi mai avem vreo echipă română în Europa League? Să vedem în grup A. În grupa A vreau să văd. În grupa D. Ok. Grupa D. Grupa C. Grupa B. Aici. Grupa A. Este viitorul. Oh my god. Nu mai este. Nu. Aici este Botoșani în grupă cu noi. Și cam atât, doar viitorul și cu Botoșani sunt în Europa League. Eu le-am băgat, dar nu știu cum să fac. Să bag și jucătorii. Scrieți-mi, vă rog frumos, foarte mult vă rog, să-mi scrieți în comentarii. Dar, dacă vreți, putem să facem astfel. Să ne prefacem că jucătorii aceia care se numesc cu numele lor de scoție sau cum îi cheamă, ne prefacem că se numesc cum se numesc românii, jucătorii români. Simulăm și cu Newcastle, care ne bate Newcastle cu 4-1. Ne bate Newcastle cu 4-1. Îți bagi joc de mine? Cum? Să ne bată Newcastle cu 4-1. Aubameyang și Lamela în echipa săptămânii. Jucăm, cred că, cu Aston Villa, care meci văd de simulat. Simulăm cu Aston Villa, ne bate Aston Villa 4-1. Ce s-a întâmplat cu echipa noastră? Ce s-a întâmplat? Dacă vreți să avem meci cu Botoșani, întâlnim echipa română. Incredibil. Botoșanul. Vom juca cu Botoșani. Și o să începem o carieră cu Steaua. Da, ați auzit bine, cu Steaua, în care vom face transferurile. O să investesc extrem de mult în echipă, ca să avem bani nelimitați, infiniți acolo de transferuri, să transferăm o super echipă de români care va fi formată dintr-un 4-4-2. Ok, să începem cu Botoșani. Paulinho către Aubameyang. Să scrieți dacă vreți să începem o carieră ori cu nu vine Dinamo, Viitorul, sau pun un mare sau Steaua,
și Astra Târgu Mureș. Eu în mare parte aș vrea cu Steaua. Scuzați-mi tu s-a dezrăcit Bogna. Vom juca acest meci, vom mai simula un meci, cred, și se va termina episodul. Aubameyang la minge. Aubameyang cu șutul. Ce șut el, Aubameyang. Ce șut. Ok. Schimbăm sau pierdem acolo, mai bine zis. Pasăm cu Aubameyang. Însă nu prinde pas Aubameyang. Recuperează Aubameyang. Schimbă excelent cu Paulinho, care nici el nu prinde. Însă recuperează Paulinho, îl vede bine pe Dembele că pleacă. Dembele cu șutul. Dembele și e corner. Este corner. Incredibil. Eriksen centrează. Eriksen. Oh, ce traversală. My God. Botoșan ne pune probleme mari. Chiar și dacă este pe ultimul loc în grupa noastră de Europa League, măcar este în Europa League. Ce să zic? Recuperează Aubameyang. Bă, deci portarul celor de la Botoșani e zeu. Dembele. Aubameyang. Ăsta nu a fost. Deci ăsta a dat la plezneală. După acest meci, dacă vor fi mai puțin de 9 minute, vom mai simula un meci. Nu, clar vom mai simula un meci după meciul acesta. Și vreau să vă mai întreb ceva. Vreți să începem o carieră de carier mod cu România, să o aducem pe marile ei glori? Adică gen să facem un fel de FIFA World Cup cu România și să jucăm Paulinho, bă, deci portarul celor de la Vertonghen, Botoșani zeu, deci n-ai cum să-i dai gol. 2 minute prelungire, avem fault, batem în zid, Eriksen, cu Bulu, Dembele de fapt, Dembele oprit, deci Botoșani are o echipă zeistică. Promovări cu bani nu o să fac încă. Intră Butcher la Botoșani și iese Paton. Recuperează Paulinho trimite către Aubameyang. Inegalabilul Aubameyang reprimește. Comișcă o schemă acolo. Pierde schema. Dembele nu primește nici el. O Dembele foarte obosit, extrem chiar, dacă pot să spun. Paulinho primește pasa. Aubameyang a cescat o chemă, nu a ieșit. Dembele. Nu primește. Chiricheș respinge. Da, l-avem pe Chiricheș. Aubameyang o dată. Offside la Aubameyang. Este minutul 60. Meci destul de greu cu Botoșani. Aubameyang pe unde? Aubameyang cu șutul și, bă, deci portarul ăsta mâine e fault. Ăla-i. Haide Eriksen. Mă bazez pe tine, Eriksen. Eriksen lovește zidul. Townsend. Lovește și el într-un jucător. Vertonghen. Walker. Dembele. Paulinho nu poate primi. Recuperat de fapt. Însă se chinuie acolo. Lamela intervine printr-o înlecare. Walker poate fi șansa noastră de gol. Dembele îl vede pe Aubameyang că pleacă. Aubameyang. Iese portarul foarte bine. Paulinho recuperează. Pasă către Aubameyang cu scărița și traversală. Nu cred, bă, cum m-a scos-o. Deci nu cred. Titlul acestui episod va fi Jucăm cu Botoșani, ghinion imens. Eriksen, în sfârșit înscriu, deci în sfârșit. Într-un final înscriu și eu cu Eriksen, bă. Într-un final.
înscriu. Și ce vreau să zic? Titlul acestui episod cred va fi Jucăm cu Botoșani în Europa League și meci super greu. Oh my god. Oh my god. Nu schimbăm bine acolo. Primește Eriksen. Dembele recuperează. Poate fi șansa noastră 2-0. Incredibil, incredibil. Avem out, minutul 90. Poate fi ultima fază a acestei partide. Ultima fază a acestei partide. Thousand recuperează. Nu prinde. Cubul se termină meciul. Câștigăm cu 1-0. Cred că este Eriksen man of the match. 100% vă zic Eriksen man of the match. Sau man of the match este... Man of the match este... Eriksen. Cine altul decât Eriksen? Ne-a condus la posesie. Avem meci cu Crystal Palace de simulat. Că avem probleme. Aubameyang este suspendat. Chaldi intră și debutează. Intră Bentaleb. Și Aubameyang rămâne pe bancă pentru acest meci. Simulăm cu Crystal Palace. Facem 2-2 cu Crystal Palace. Vremuri grele. Lazio ne vrea. De fapt, titlul o să fie plecăm la Lazio sau nu? Și cam aici încheiem și episodul. Eu am fost Darian. Aici îl încheiem. Să scrieți în comentarii. Plecăm la Lazio. Ce facem? Semnăm cu Lazio contractul. Cam atât și pentru această seară. Da, poate vă mirați că am postat al doilea episod pe ziua de azi. Am spus că voi posta, dar m-am redecis. Pentru că e incredibil. Am ajuns la suma de 6 abonați în 2. Nici într-o zi nu cred că a trecut. Că primul video când mi-am făcut canalul a fost seara la 11:45. Sau ceva de genul.